Cine, mă? Că dacă mai au eu, domnul Băbăiu la grasă, de mare că și-o bine. Băi, ăla e bun. O să păcește gras. Nu știi grasă, mă, la mine, că are de pe lângă. Tu ești mai experimentat. Ce drept mi-e? Ești vecinul meu, Ai vrea, mă, tu. mă faci un admin și Și? discutăm. Dacă te fac admin, îmi dai pe soră ta, sau cum vine asta. Nu, mă. Mai întâi să te faceți nuntă. Îți dau o canapea atunci. Măi, mai întâi să nuntă și pe aia chestii nebune. Da. Nu așa. Nu știu, mă, să fac O nebun. măgești că îi zici că fac nuntă ca în povești. Că zici, bazmă. Nu, mă, tu n-auzi că nu am treabă eu cu soră ta. Dar cu cine ai treabă tu? Nu trebuie cu nimeni, nu știu ce aia. Hai să treabă, dar mult știu. Nu e adevărat. Ba da. Dar nu trebuie cu fetele. De ce nu trebuie? Eu sunt cu băieții, cu alea. Nu mă vecini. Hai să-ți zic eu. Ia zi. Eu sunt cu băieții, cu aia. Dumnezeu a dat pământ. Da. Doi oameni aceiași identitate, da? Așa. Zi mai departe. Și pentru că... Așa și singur. Singur, dar nu a dat gaură, nu dă ăsta șarpe. Șarpe de să spun în gaură, dar după nuntă. După nuntă trebuie. Nu așa. Să fac nuntă cu soră ta. Să te permită, să te cidelezi, să faci cerceze. Nu-i funky. Nu așa, păi? Dacă te faci gay, eu mă fac funky, mă. Păi sunt, nu mă fac. Dă cum mă rog grasul, că ăla nu știe. Are ploaia de arbaletă, n-ai. Nu știu pe ele, că eu nu mă duc să fac baie cu el la sală. Nici că e arbaletă, te-am pânit, nici chiar. Dar la ăla e bubut, nu știe. Tu e mai frumos cu Dar ce mă trebuie să o dai lui cuiva din bloc? apa de giu, băieți. Ai auzit, mă? Trebuie să o dai cuiva din bloc? Care știu? Nu e băinele. Dar nu e bănele. Nu vă cine. Păstrează pentru tine, de ce nu ți-ai tu? Nu, tu dau ție. Frumușică e... Tu știu că la bag, faci ceva sun. Ce tare cum vezi? La altă parte am plecat pentru după bani. Săruta mai după bani. Nu, e după bani. Mănânc blănină și cu ceapă cu ea în casă, atâta trebuie. Trebuie să duci pe aia. Să mă începezi. Păi eu, mă? Nu ești bărbat. Tu duci în casă, tu bagi cu numai. Dacă cai, pac, iar nemeia, fac pe vice. Mi-am vrea pizzaca. Ia ce vă. Dar să te mai pe pizzaca, trebuie să mă tipă... Știi de ce? Era restaurante, ce BMW-ul. Visează frumos. Tu prin cu după dacă trebuie să ai un Ce visează frumos. Tu te descurci pe el, mai la mă, Foarte bine. sau te-au după aia? Vezi că n-am treabă cu Nu ea. te-au după peste mâine, după aia. N-am treabă cu ea, mă, și nici nu o să am. N-am mai treabă cu ea. Ai auzit prost. N-am auzit prost. Așa zic. Nu mi-a zis prost. Probabil. Sunt tovarăși, altă, adică tovarăși. Nu mai... Știi de cine? Mai ce?